Doamnelor și domnilor, bine v-am regăsit la prognoza meteo. Vremea va fi predominant frumoasă și se va încălzi față de ziua precedentă. Cerul va fi variabil, dar se va înnora spre sfârșitul intervalului, când izolat sunt posibile ploi cu caracter de aversă, însoțite de descărcări electrice. Vântul va sufla de la slab la moderat. Temperaturile maxime vor fi cuprinse între 24 și 26 de grade, iar cele minime între 12 și 14 grade. Pentru municipiul Zalău, Administrația Națională de Meteorologie a prognozat azi o zi parțial însorită, unde maxima a ajuns la 25 de grade în miezul zilei, iar la noapte minima se va opri în jurul valorii de 12 grade. Mâine, meteorologii anunță vreme cu temperaturi asemănătoare în toate cele patru orașe ale județului Sălaj. În Șimleul Silvaniei, temperatura maximă va ajunge la 25 de grade în miezul zilei, iar noaptea minima va scădea la 11 grade. Temperaturi asemănătoare vom avea și în municipiul Zalău, unde, potrivit Administrației Naționale de Meteorologie, maximele vor atinge 25 de grade în miezul zilei, iar minima va coborî la 11 grade. La fel va fi și în Jibou și Cehul Silvaniei, unde maximele vor atinge 25 de grade ziua, iar noaptea temperaturile minime vor scădea la 11 grade. În zilele care urmează, vremea se va încălzi. Astfel, temperatura maximă va urca până la 30 de grade Celsius. În cursul zilei de sâmbătă, maxima va ajunge la 25 de grade în timpul zilei, iar noaptea minima va scădea la 11 grade. Temperaturi asemănătoare vom avea și în cursul zilei de duminică. Astfel, maxima va ajunge la 25 de grade în miezul zilei, iar noaptea minima se va opri la 12 grade. Luni, temperaturile vor deveni caniculare. Maxima se va situa în jurul valorii de 30 de grade, iar noaptea temperatura minimă va coborî la 14 grade. Sunt Anca Olăhuț și vă aștept și la următorul buletin informativ cu noi informații despre vreme. Mai multe detalii legate de prognoza meteo puteți găsi și pe site-ul nostru www.salajanul.ro. La revedere!